Până când vom număra sufletele pierdute? Bilanțul victimelor cutremurului de luni din Turcia se apropie de 20.000. Români, catarezi, britanici, mexicani, izraelieni, greci și mulți alții au pus umărul la operațiunile de salvare, iar eforturile internaționale s-au dublat, pentru că lupta pentru viață este adevărata cursă contra cronometru. Însă, la mai bine de 80 de ore de la catastrofă, șansele de a mai scoate supraviețuitori din ruine scad dramatic. Discut în continuare subiectul alături de Nikos Kudunis, medic în Grecia. Bine v-am găsit, domnule Kudunis! Eu, cum ați spus, mai 6% înainte s-a găsit pe cineva eu crematorii în Turcia, Turcia afectată. Așa că este foarte greu pe echipă de salvare a Greciei, ci a toate echipe care acționează acolo să facă față asemenea condiții și să poată scoate cineva viu. Domnule Kudunis, știu că dumneavoastră ați discutat și ați urmărit în presa greacă ceea ce se întâmplă în Turcia. Care sunt condițiile în care lucrează salvatorii greci și cât de dificilă este operațiunea? Dar mai ales câte victime au reușit salvatorii greci să salveze de sub dărâmături? Până acum, Grecia au scos 7 oameni, din care 6 au fost vii și un copilaș mic mort. 5 dintre oamenii respectivi au fost copii, iar un domn a fost scos alaltă ieri și astăzi au reușit încă o fată de 20 de ani. Sper să nu fie ultima reușită a grecilor și a restul de echipajelor de salvare, dar este foarte greu să nu uităm că este a cincea zi în căutare oamenilor vii și pentru toate echipele de salvare este foarte, foarte greu. Iar ultimul copil a fost un copil de 2 ani și ceva care au salvat grecii. Trebuie să spunem și încă ceva. Statul turc n-a fost deloc organizat după ce s-a întâmplat un asemenea cutremur. Trebuie să vă spunem că echipele de salvare ale grecilor au transmis când au ajuns acolo că nimeni nu i-a spus unde trebuie să meargă, ce trebuie să facă, unde trebuie să fie dus ca să caute oamenii, ca să poți fi scos oamenii. Tot ce au făcut prin intuiție și au mers la primele blocuri în care au fost chemați ei. De acum și înainte, după a cincea zi, începe statul turc să acționeze, să reacționeze și armata turcă să poată să ajute condițiile respective. De aceea, cum transmit și pompierii grecii, lumea a fost lăsată efectiv să moară sub dărâmături. Este foarte greu în asemenea condiții să lucrezi când nu există organizare, când nu există nimic lângă tine, la o țară străină, cineva să-ți spune unde trebuie să mergi și de aceea și eforturile care fac și echipele din România, și echipele Greciei, și tuturor țărilor este extrem de greu. Domnule Kudunis, am văzut de asemenea cazuri în care salvatorii au devenit la rândul lor victime sub dărâmături. Din ce cauză credeți că se întâmplă acest lucru în urma discuțiilor pe care le-ați avut cu salvatorii greci? Să nu uităm că există replici după cutremurile respective. Să nu credeți că au fost 2 cutremuri mari. Cutremurile se întâmplă și se transmit în fiecare în ora de 5 Richter, de 4 Richter se întâmplă. Și în al doilea rând există și oamenii respectivi care fac un extraordinar mare efort, precum pompierii din Grecia, echipele speciale respective, intră sub pământ la 7 și la 10 metri sub pământ acolo. Imaginați ce greu este situația pentru a fi scos un mic copil de acolo. De aceea au fost și victime și o să mai fie victime cât timp, repet, șansele sunt minime 6% să mai fie scos cineva. Și dacă acest cineva va fi, o să vedeți un copil și foarte greu un om în vârstă. De acum și înainte trebuie să spunem și ce au transmis ultimul moment, acum câteva minute, ce am auzit la știrile, că este o bombă nucleară ce se întâmplă acum la ora actuală în Turcia. Pentru că epidemiologic vorbim de sute de mii de morți.
Nu vorbim de 30.000 de morți. Vor fi aproximativ, se așteaptă, 100.000 de morți, pentru că distanța e foarte mare, clădirile sunt mii de clădiri care au căzut, iar epidemiologic va fi o bombă nucleară în următoarele zile dacă statul turc nu ia măsuri imediat de urgență. Domnule Cudunis, după ce oamenii, după ce victimele cutremurelor sunt scoși de sub dărâmături, aceștia trebuie îngrijiți. Cum are loc mai exact această îngrijire a victimelor care au fost prinse atâtea ore sub dărâmăturile respective? Imaginați, vorbim de zeci de mii de oameni care au nevoie de asistență medicală. Nu știu, cred că vedeți și dumneavoastră, ajung la dumneavoastră niște imagini în care oamenii efectiv sunt cu o patură pe stradă și cu o perfuzie pe stradă jos. Sunt oameni care nu au cu ce să se încălzească seara și efectiv merg și iau banțile de pe stradă, sau din parcuri pentru lemne. De aceea vă spun, statul nu e deloc organizat, oamenii ăștia nu știu ce să se facă, sunt oamenii care stau în mașinile lor și efectiv merg și fac nevoile personale dreapta și stinga, oriunde dreapta și stinga, și nu știu unde să se duc. Iar victimele, din ce știu eu, din ce spun doctorii greci care au ajuns deja acolo, n-au cum să facă față asemenea condițiilor, special când vine noaptea. Oamenii ăștia trebuie îngriziți în locații speciale. De aceea și armata a intervenit tocmai târziu, acum a cincea zi, pentru a face niște spitale de urgență, așa cum știe armata să facă, dar deja este foarte târziu. Nu știu cum o să se fac fața. Ce ne-au transmis acum este că se așteaptă un val de refugiați foarte, foarte mare, de sute de mii de oameni, în care trebuiască să plece din localitățile respective. Să nu imaginați că oamenii care au rămas fără adăpost vor amine la aceste orașe. Trebuie acești oameni să fiu refugiați în alte orașe și se așteaptă un mare val de oameni care să plece în alte țări. Vă mulțumesc tare mult, domnule Cudunis, pentru intervenție și pentru discuție. Dragă.